Salutare prieteni, sunt Paul Vlog și astăzi vom face un nou episod din Ruinele. Vom merge la... Spune tu, Alex, unde merge mai bine. Noi o să mergem undeva unde e, nu sunt sigur, ulei de mașină, ori motorină, ori benzină. O să fie un mic labirint, un fel a spus. Și vom face câteva challenge-uri, câteva provocări. Nu e așa de greu labirintul ăla. Sunt niște blocuri care au mai multe intrări și articole. Deci, îl vedeți pe cel de în față. Se spune că e bântuit? Da, dar vreau acum să căutăm adevărată poveste. Astăzi vom sta. Am găsit și câteva măști de intoxicație. De gaze. Pentru mai multe vă spune Cătălin. Am găsit ieri niște măști de gaze după incendiu, că a luat foc, așa cred. Așa credem toți. Da, unii spun că a intrat mașina acolo. Frate, dacă intra mașina nu se prăbușea toată. Lua foc, dar o parte. Ori au luat foc, ori a dat faliment și ăștia au început să o dărâmi oamenii și n-am mai avut timp și... Bă, eu zic că a fost din cauza cutremurilor. Uitați în față. A fost și un accident, nu că s-a dărâmat așa, dar am găsit niște cauciucuri de roți de mașini și un ambreiaj din ăla de la mașină, Schimbător. Acest loc se află în Galați. În caz de nu știați, pentru cei care nu sunt în Galați. Eu cred că e ceva, că eu cred că acolo a explodat ceva. Da, frate! Și acolo a fost și o gara de tren. Da, uite, asta n-am băgat. E roșine. Da, numai că Astăzi vom le-au scos. vedea Da, erau singuri. adevărata identitate a acestui minister. Uitați în față. Voi face un video să vedeți cât de lungă e. Bă, dar cum știam? Trebuie. Ajungem acolo în 3, 2, 1. Și am ajuns. Uitați-vă la toată clădirea asta, că te poți da un pic din cadru. Se duce până încolo. Asta e ciudată. Ia uitați-vă atentă la ea. Frate, bă, am ciudat clădirea asta. Eu o filmez și merg. Și când o să vedem video să ne... Pa, pa! Oh, nu. Alex, unde mergem? Ce clădire ciudată. Ai dreptate. Va trebui să ne dăm un băț la noi, gen. În caz de probleme. Bine, dar clădirea aia, bă, dar noi acolo n-am intrat. Alex, da, bă, dar aici noi Hopa! Ia, haide să ne apropiem o leacă. Ha, de aici este. Hopa, Alex va încerca. Vedeți ce văd și eu? Așa scabluri noi. Bă, un om! Ui, bă, e un om. Bă, dar poate e ăla de ieri. Dar ce caut aici? Bă, am o idee. Ce idei? Ia, hai să mergem la parter. Hai de la început. Bă, hai de Băieți, stați un pic. Uitați ce e înăuntru. Cătă, spune-le tu ceva lor. Am senzație că te frică, dar de fapt nu e ca nimeni aici. Câțiva oameni. Obișnuiești. Da. Când te obișnuiești nu-ți mai este frică ca mine. Dar încă ceva, n-aveți teamă să nu ne prinde cineva? Nu. Uitați. Te-ai venit la fugă. E bun, du-te în cap. Uite, uite cum vorbim aici.
Uitați, suntem la etaj. Uite, bă, apa! Uitați. Ai Voi, benzină. poate nu are. Uitați. Bă, s-a auzit ceva. Lasă că mingea cumva. Hai, acum mergem încolo. Am o rugăminte. Fără să ne... În sfârșit mi-a luat și ok. Încălțăminte. Dacă cădea... Praf ne facem. Bă, veniți după mine voi. O luăm pe aici, că e mai sigur. Uitați ce crăpatul. Bă, dacă e crăpat, ăsta zbor. Acesta e acoperișul, un pic mai... Nu mă las că filmez. Eu Un sunt pic mai înfricoș. crăpator. Uite, asta vanele. Bă, să mergem la sfârșit ca să arătăm la lume ce mișto e la Da, hai. Nu mă. Haide, mă. Să mă... Uite, mă. Da, cade asta. Că vrei să sui. Dacă e sigur și nu cade. Ok, stați să mă... Da. M-am sus și eu până la urmă, m-au forțat. Bă, dar nu știu, dacă nu ai explodat, a sărit geamurile de aici. Cătă, ne poți povestește tu ceva mai mult, gen? Spune. Gen, eu cred că aici a explodat Ceva. ceva. Dar nu sunt Niște sigur. bombe ca era să explodeze morul. Ia stai un pic să filmez și jos. Au luat Uitați. bombă. Dacă se prăbușește acest acoperiș, praf ne facem. Da, Dar n-avem șanse. Aici eu cred că au fost... Nu, da, nu poate să rău pentru că sunt prins groase. Deci a fost geamul. Când începem să urdeau zburat. Bă, ar fi mai că de acolo să înceapă să cadă pământul, noi trebuie să alergăm să sărim de acolo să nu Da, mai bă, dacă cadă. eu până acolo, până în fund, în partea aia. Ok. Dar înseamnă că Uitați. să arătăm la lume. Stați. Hopa! Aici am o teamă. Ia. Băieți, nu vă iert unde m-ați adus. Băi, ești moale. Bă, nu! Nu, da. Haideți să... Nu mai da, mă, faci Bă! ceva pe din sus. Băieți! Nu mai da, mă. Băieți! Hai până în fund. Ce vrem, mă? Stai. Hai, mă! Băieți! Am mai găsit ceva! Ia uitați! Dacă știți asta, lăsați-mi în comentarii. Trebuie să ridica ca să sui pe acoperiș. Ceva de Uitați. genul. Cărca uite până la etaj. Hop, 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 hop! Și o luăm în față. Aveți grijă că poate să fie așa. De asta trebuie un băț. Știu, Alex ne-a luat! Vom filma... Toate că îl gaură. Ah! Am mai găsit ceva mai înfricoșător ca asta. Uitați ce spațiu! Uitați-vă în jos! Poți scăp telefonul și mai să Uitați. ridici. Uite ce apropiat e aici. Tot nu-mi pasă! Nu! Încă. Am găsit o parte care mai se apropiat, dar în fine.